Bună, sunt Raluca și pe 6 iunie te aștept la workshopul Ce este intuiția și cum o folosești, care va avea loc la Connect Hub în Bulevardul Dacia 99, începând cu ora 10 dimineața. Astăzi vreau să-ți vorbesc despre cele mai importante 3 obstacole care stau între noi și intuiția noastră. Primul este zgomotul mental, cel de-al doilea obstacol este deconectarea de corp, iar cel de-al treilea obstacol este de fapt unul care cuprinde un ghem de frici pe care o să le numesc fiecare în parte și foarte pe scurt îți voi explica despre ce este vorba. Așadar, primul obstacol pe care eu îl identific în a te conecta cu intuiția ta este zgomotul mental. Foarte mulți dintre noi, în cea mai mare parte din timp, suntem prinși în acest spațiu dintre urechile noastre, ăsta foarte mic, 20 de centimetri sau cât sunt, și nu mai auzim, nu mai vedem, nu mai simțim altceva. Suntem prinși în filmul ăsta mental în care avem gânduri peste gânduri peste gânduri. Cum intuiția vorbește șoptit, n-are cum, nu are cum să-și facă loc, ea nu țipă, ea șoptește. Dacă o auzi, bine, dacă nu, nu. Al doilea obstacol este deconectarea de corp și prima deconectare are loc atunci când începem să respirăm superficial, începând de pe la 3, 4, 5 ani și apoi în adolescență când începem să avem niște păreri complet greșite despre corpul nostru, să-l privim ca pe ceva separat și poate nedorit, ne judecăm ca fiind prea grași, prea slabi, prea înalți, prea ascuns, prea blonzi, prea bruneți sau mai știu eu ce. Intuiția se folosește foarte mult de corp pentru a ne vorbi și atunci avem nevoie să ne reconectăm, să învățăm să ne acceptăm și să ne ancorăm în propriul corp. Cel de-al treilea obstacol este ghemul de frici. Frica de a fi considerat arogant sau o persoană rea. Tu faci ceea ce crezi tu că e bine pentru tine, nu vezi că toată lumea suferă în jurul tău. Frica de a fi singur. Dacă eu fac ce e bine pentru mine și toți din jurul meu, din grupul meu actual sau din familie fac altceva, atunci normal că eu voi fi un outsider. Nu voi mai putea să relaționez cu grupul cu care relaționez acum. Tot în această familie de frici se include și frica de a nu fi iubit, frica de a pierde conexiunea cu persoane apropiate. Când eram bebeluși, supraviețuirea noastră ca ființe umane pe acest pământ depindea clar de conexiunea cu mama, cu tata sau cu persoanele care aveau grijă de noi. Astfel, creierul nostru limbic a înregistrat conexiune egal viață, lipsă conexiune egal moarte. Dacă avem în continuare această frică netratată, este foarte greu să facem lucruri pe care noi le simțim că sunt ok pentru noi, dar care duc la o tăiere a unei conexiuni cu o persoană care nu va fi de acord cu acel lucru. Ceea ce putem învăța prin apelul la experiențe din propria viață, în care am observat clar, am făcut ceea ce mi-a fost bine pentru mine, chiar dacă unor alte persoane nu le-a convenit, eu am supraviețuit și chiar mi-a fost mai bine apoi. Astfel de experiențe avem cu toții și asta este scopul unui workshop experiențial, ca prin apelul la propriile experiențe să strângem dovezi care să ne ajute să identificăm cum funcționează intuiția pentru fiecare dintre noi și apoi să identificăm felul în care putem să o folosim în fiecare zi, fără teamă. Dacă nu te-ai înscris deja la workshop, te invit să o faci, găsești detalii pe Facebook, pe pagina mea Raluca Popescu, am făcut un eveniment, există și un formular de înscriere. Te aștept cu drag pe 6 iunie la Connect Hub, începând cu ora 10 dimineața. Până atunci să ai o zi minunată!